Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd ce se întâmplă în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Îți reamintesc de Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Acum o poți instala și pe telefon, direct de pe site-ul nostru, idestiny.com, ai link și în primul comentariu. Și de asemenea vă reamintesc și de aplicația de tarot și astrologie, pe care vă puteți face oricând citiri de tarot gratuite și de asemenea tot acolo vă puteți programa și la o ședință individuală cu mine. La baza pachetului avem 7 de monede, împărăteasa îndrăgostiții. Da? O legătură aici cu zodia Gemeni, zodia Taur, zodia Balanță. Simt aici un moment în care ai de luat o hotărâre importantă privind o așteptare. Poate are legătură cu o sumă de bani, cu o investiție, poate e ceva pentru confortul tău. Mai văd aici, bineînțeles, și un cuplu care are un rol important în viața ta în acest moment. Mai poate să fie și că tu, ca și femeie, ai ultima decizie în această relație. Văd totuși și un sentiment de îndrăgostire, da? Un sentiment de liniște, de iubire, dar în același timp simt eu aici o atracție foarte puternică, o tentație care apare, dar și o decizie, știu eu, care se ia în acest moment, dar e o decizie care ține mai mult de inimă. Doiul de cupe, în plan personal. Aici văd o întâlnire interesantă cu o persoană dragă. Mai poate să fie cu doiul de cupe și faptul că ești într-un moment în care ai ceva de discutat important, fie cu partenerul, fie cu un prieten, cu cineva din familie. Mai văd de asemenea și un fel de uniune, da? Fie e vorba de o întâlnire, fie e vorba de o înțelegere, ceva ce planifici împreună cu o persoană. Iar apoi avem magicianul. Aici fie e vorba de faptul că începi un proiect împreună cu cineva, fie are legătură cu faptul că un personaj din relația asta tot amână ceva sau evită un anumit lucru. Ia să vedem despre ce este vorba. Doiul de cupe. Ia să vedem ce vrea să spun. Asul de cupe, uite, deci e vorba de o emoție nouă, liniște. Poate să fie vorba și despre un nou început cu această persoană, dar pentru unii simt aici că e vorba și de cineva nou. Uite, avem steaua, o legătură cu zodia Vărsător. În plan personal, poate ești într-o perioadă în care ai o speranță foarte mare în legătură cu partenerul, în legătură cu un prieten, în legătură cu cineva din jurul tău, dar mai văd aici și un adevăr, da? Și un adevăr, poate să fie și o relație care e cumva diferită de normele sociale. Magicianul ăsta a venit cu 4 de bâte, deci fie aici cineva pregătește o petrecere, o întâlnire, fie e vorba de un personaj căruia îi place foarte mult să se distreze, să se simtă bine și atunci omul ăsta face tot ce se poate, doar poate reușește să te convingă. Mai poate să fie și startul unui proiect, așa simt eu să transmit, sau startul unei perioade în care vrei să faci ceva pentru starea ta de bine. Aici mai văd și un personaj mai viclean, așa din fire. Uite, avem cavalerul de monede. Aici cineva care îți vine în vizită, da? Cu un pachet, un colet. Poate să fie și că cineva vine către tine cu o dovadă fizică, palpabilă și îți propune ceva, te invită undeva. E un personaj pe care te poți baza, doar că e un personaj care e multifuncțional. Uite, avem 10 de bâte, deci e vorba de o persoană foarte aglomerată, care are enorm de multe lucruri pe cap. Nouă de spade, da? Deci un personaj aici foarte stresat. Și uite, mai văd și un inamic aici, da? Totuși un personaj căruia e ca și cum nu ies combinațiile, nu ies treburile, nu ies planurile.
Pentru tine avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești, dar poate ești și într-o perioadă în care dai dovadă de blândețe, de răbdare la locul de muncă, ai foarte multă creativitate și văd că lucrezi din suflet. Mai poate să fie și că o femeie are un rol important în acest moment, fie în partea ta financiară, fie la locul de muncă. Însă văd aici clar niște decizii mature. Cavalerul de Cupe, o invitație la dragoste pentru tine, în plan profesional sau financiar. Mai poate să fie și o veste bună pe care o primești legată de bani, legată de profesie, poate chiar o invitație interesantă, da? care vine. Mai văd și o veste de suflet care apare. Hai să vedem Regina de Cupe. Trei de bâte. Da? Deci o primă victorie, o primă bucurie. E ca și cum te apropii mai mult de un obiectiv pe care tu ți l-ai propus. Te apropii mai mult de liniștea ta. Nebunul, da? Deci poate să fie un drum necunoscut, dar poate să fie vorba și despre o deblocare extrem de rapidă. E ca și cum vrei să ieși din tipare. Pentru unii simt aici că aveți o sensibilitate aparte, aveți o conexiune aparte cu planul divin. Hai să vedem cavalerul ăsta de cupe. Ei, cavalerul ăsta de cupe a venit cu 8 de spade, deci un personaj aici mai stresat, da? Un personaj care are ca un fel de obsesie. Poate să fie și o vestă pe care o primești în legătură cu o problemă pe care cineva o are în plan personal. Da? Poate auzi de un coleg de la locul de muncă care are niște probleme din acest punct de vedere. Sau, cine știe, persoana iubită, da? Se poate gândi să-ți ofere ceva. Te-au ieșit mai multe cărți. Asul de spade, pajul de bâte și 10 de spade. Deci parcă e cineva disperat aici, care vine și îți cere ajutorul. Poate să fie vorba despre un personaj mai imatur, din punct de vedere emoțional, un personaj care acționează într-un mod imatur, într-un mod copilăresc. Mai vreau o carte. Șase de monede. Da? Deci cineva aici fie vrea să-ți facă un cadou, fie cineva îți transmite ceva important. Dar este clar aici, repet, cineva care are anumite probleme. Judecată. Da? Deci te revezi cu cineva. Poate să fie și o vestă pe care ai așteptat-o de mult timp, dar care, uite, are legătură și cu o transformare profundă. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 9 de bâte și regele de bâte. O legătură cu zodie de foc. Berbec, leu, săgetător. Surpriza aici pentru tine simt eu că are legătură cu o persoană temătoare. Este un personaj obosit, cineva căruia poate este teamă de reacția ta. Un personaj care se află în așteptare. Pentru unii văd și o legătură cu zodie de foc, berbec, leu, săgetător, dar aici surpriza are legătură, să știți, cu un personaj care știe bine să negocieze, știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. Persoana asta te vinde și te cumpără, doar că regele ăsta de bâte nu e un personaj, cum să zic eu, foarte familist, foarte liniștit, mai mult el e centrat pe ideea de luptă, pe ideea de acțiune, pe ideea de distracție, de a se simți așa invincibil. 9 de bâte, 6 de spade. A cuiva este teamă să facă un drum către tine. Poate cineva, uite, avem valetul de monede, deci un personaj aici care îți poate face o invitație undeva. Dar, repet, eu văd și o teamă foarte puternică legată de ideea de bani sau o teamă foarte puternică a cuiva legată de ideea de studii sau de o persoană mai tânără, un copil, un adolescent.
Magicianul. O conexiune văd aici cu o persoană care, așa cum am spus, uite, e și în plan personal. Deci eu cred că surpriza are legătură cu planul personal. Deci regele ăsta de bâte va încerca aici să te convingă de un anumit lucru, să negocieze cu tine. Pentru unii poate să fie și că regele ăsta de bâte își va pune cumva în fața sa toate uneltele pe care le are, tot ceea ce poate să aducă. Deci aici regele ăsta de bâte nu are intenții foarte bune, da? Eu văd aici că surpriza are legătură și cu faptul că omul ăsta, nu știu, iar minte, iar caută motive, iar promite și nu face. 10 de monede. Poate ceva legat de o ședință, de o adunare de oameni, poate ceva legat de ideea de familie, de grup, dar eu cred, repet, că are legătură cu viața privată. Da? Deci omul ăsta, știu eu, poate minți, iar pentru că, repet, nu e un personaj foarte stăpân pe sine, da? Și pe care tu cel puțin să te bazezi. Deci omul ăsta e într-o așteptare, da? Poate să fie și că persoana asta are niște probleme cu bani. Spânzuratul. Posibil ca omul ăsta să aibă parte de un blocaj și posibil să vină să-ți povestească despre așa ceva. E un personaj care se sacrifică. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Și cu regele ăsta de bâte e temător. Poate este teamă să nu afli ceva. Uite, surpriza are legătură cu o petrecere, o întâlnire undeva pe la amiază și avem o persoană vicleană, da? Cineva care, nu știu, parcă tot te amețește de cap. Sau cineva care evită, poate chiar un anumit mod de a acționa. Cineva evită să iasă dintr-o situație, că și cum omul ăsta te agită mai tare, da? Surpriza e că omul ăsta iar minte, iar le învârte, iar promite. Și avem zarurile, biciul și casa. Deci, poate omul ăsta evită să riște, poate să fie un personaj căruia pur și simplu este teamă de ideea de responsabilitate sau un personaj căruia este teamă de ideea de familie. Persoana asta riscă foarte mult. Luna. Poate un personaj care e foarte confuz din punct de vedere emoțional, cineva care poate trece prin niște momente mai întunecate ale vieții sale. Poate omul ăsta să-ți propună ceva. Poate ceva legat de bani, poate ceva legat de prietenie. Totuși, repet, eu nu văd aici un personaj foarte sincer. Prima carte, ziua de sâmbătă, o persoană vicleană, da? Deci aici, repet, e vorba de un personaj viclean, nu e un personaj sincer. O veste onorabilă, o veste bună, ziua de miercuri. Avem copil, să nu disperi, deci poate să fie și o veste cum că omul ăsta are probleme. Copilul nu înseamnă neapărat nou început, poate să însemne și o altă etapă, da? Dar poate să fie și probleme. Luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Berbec, te dorește cineva. Iar apoi avem zodia Rac, căsătorie, familie. Da. Posibil omul ăsta să-ți ascundă ceva.
fața ta pierdere, pagubă, deci fie omul ăsta are parte de o pierdere, de o pagubă, fie persoana aceasta trece prin niște momente complicate. Invitație, viitor. Avem apus, îmi pare rău. Răsărit, speranță. Iar apoi avem anotimpul de toamnă, femeie în vârstă. No. Eu cred că omul ăsta trece aici prin niște momente mai complicate ale vieții sale, dar e ca un fel de karmă, da, pe care o primește pentru ceva ce a făcut, pentru că eu văd aici clar că intenții bune omul ăsta nu prea a avut la viața sa. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Deci omul ăsta te dorește, da? Îți va transmite niște vești de dragoste, îți va spune cuvinte frumoase, îți va propune ceva. Dar avem lacrimi, da? Însă în același timp îl văd foarte înlăcrimat și gelos. O scrisoare, proces și judecată. Deci posibil omul ăsta să-ți dea o veste aici în legătură cu un verdict, în legătură cu ceva ce se petrece, în legătură cu o decizie, fie din punct de vedere juridic, fie o decizie pe care omul ăsta a luat-o sau o ia. Și avem, vei reuși ce gândești, să nu disperi și dragoste sinceră. Interesant. Deci, posibil ca persoana aceasta să facă tot ce stă în putință să-ți fie alături, da? Uite, va da dovadă de prietenie, își va dori poate chiar multă sinceritate cu tine. Uite, și avem o bucurie mică. Deci poate să fie și că omul ăsta, repet, va încerca pe cât posibil să te convingă de un anumit lucru. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ce îți va spune acest rege de bâte? Va spune că nu mai are nimic să-ți spună, parcă e ca și cum evită o discuție importantă. Spune că te caută peste tot și că nu-ți poate spune tot adevărul, da? Și că i-a ajuns. E ca și cum omul ăsta evită o discuție, evită să comunice, evită să spună ceva anume. Te iubesc în ciuda tuturor. Da, deci, repet, omul ăsta va evita să-ți spună ceva. Sper că într-o zi să mă poți ierta. Niciodată nu mă voi putea ierta pentru că te-am pierdut. Deci omul ăsta cu siguranță va evita aici să acționeze cumva. Va evita. Da. Va evita pentru că e posibil aici să fie și o trădare pentru unii dintre voi la mijloc. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară mai frumoasă.